stăteau păstorii de straje cu micuțele ovine. Vântul ce era regale printre crângile uscate, mielușe, dar și uite se curgeau spate la spate. Dar îngerul deodată s-a oprit. Vă rog, nu tremurați, să nu vă fie frică. De ce vă spământați? O veste foarte bună venit v-a să aduc. O bucurie mare, un prunc, a s-a născut. Vi s-a născut în stau, în neșa cea săracă. Mântuitorul lumii, Hristos cel fără pată. Să mergeți dar la estre, un prunc să căutați. Va fi înfășat în scute, cu fașă strâns legat. Dar îngerul deodată s-a oprit de văstăre, în corp mare și vârnic s-a auzit din căbir. Mulțimea de trumpete laudă pe Dumnezeu, unii sunt obsesive să vezi mereu, mereu. Slavă o bun părinte, mărire o sănare, pace să fie în ceruri și pe-a noastră cale, iubire pe oameni și dragoste curată, plăcută și jertfa adusă și cântată. Păstorii într-o mirare vorbesc șoptind ciudat, ce-o ție acea vestire, ce s-o fi întâmplat? De ce așa lumină la noi a coborât? De unde așa cântări? Că n-am mai auzit. Numărul a fost mare de Dumnezeu, dar la fel pot să mă vorbesc în acest ceas. Dar îngerii plecară, voi tu vă să se vină. Ăștia luce rece, dar un copil suspină. Ce-ar fi să merge Doamne? Ori fi adevărat, cu cântul cătăriește, ei uite-au plecat. Oleș fiind obraslă, păstorii au zărit, că un ciocan de-al casei, parcă a țipit. Și l-au stropit în grabă, cu apă cristalină, cu apă rece gheață, să vadă așa lumină. Și a trăsat ciobanul, de păr s-a răzărit, călăcit în șubă și tare călăcit. De ce? Vine lupul? Vino după noi! Ce și-au găsit un prunc în paie stă micuț în sub scutecele ascuns. A vorbit cu Iosif, apoi și cu Maria și-au înțeles în pană că pruncul e Mesia. S-au închinat în grabă acel noi împărat și inima voiasă în piept l-a trăsăltat. Veniți, copii iubiți, veniți la ce ce vă dorește. Iisus vă cheamă așa de prunc și atâta vă iubește. Slăvind pe Dumnezeu, din fluieră cântare, o repetam mereu. Ținutul nostru este ținutul Golgota, de cea cu care trăiem, Mesia a intrat. El este pacea lumii, speranța și iubirea, e singură de viață și vește mântuirea. Păstorii în cumpăreși păzeau lor.
chiar.